Bună ziua, dragilor, spun că se la întâlnirea cu profund la neată, ne de nou la treabă. Nu stăm pe gânduri, pornim și facem, Ștefania, ai propus să facem tema, nu tema, test pentru clasa 5-a. Olimpiada. A, așa, olimpiadă, faza locală, da? Nu, pe coală. Olimpiadă. Da? Faza pe școală. Școală. Clasa a 5-a. Da. Hai, te rog, începe. Subiectul 1. Aflați numerele naturale a B. Aflați numerele naturale A, sigur, B. Nu, A, B, B. Aha. Numărul naturale. Aflați numele naturale A, B, așa. Da. Cu proprietate. Proprietatea. Dar de unde știi? Păi trebuie să fie așa. Așa. A, B plus 1. A, B plus 1. Egal cu 2 ori B, A. 2 ori B, A. Da, B, A. Așa, A, B plus 1 face 2 ori A, B, A. Așa. Atât? Da. Asta e la îndemână noastră, îl facem una, două. Păi da. Zi. Pe AB putem să scrie ca A ori 100. A ori 10. Nu, A, da, A ori 10 și pe B. Și plus B. Și plus B. Așa, deci echivalent. Traducem relația. Deci condiția dată de autor o traducem. Și zicem 10A, așa o să zicem, da? 10A plus B plus 1 să fie egal cu 2 pe lângă. 10A plus B plus 1, se face 2 pe lângă 10B plus A. Echivalent. Acum o să desfacem distributivitatea aici, o aplicăm, ca să desfacem paranteză. Adică 10, 10A, le luăm, e echivalent, vezi? 10A plus B. Da, egal cu? Așa, egal cu? 20. 20 ori B plus 2A. A, da, 2A. Plus 2A, atenție, da? Da. Cu 2 mulțim în totul, da? 2A. Echivalent cu? Echivalent cu? Eu zic să scădem peste tot un B și un 2A. Deci din ambii membri. Adică, da. Deci zicem, scădem un B, dar avem un B atât aici. Și din coace 2A, aici 10A, 2A scade, cel mai mic. Deci scădem un B, minus un B și minus 2A. Și echivalent cum? Și acum, 8 ori A. Foarte bine, 8A, corect. Plus 1. Corect, egal cu? Egal cu? Aici punem tot 8, a, nu, 20B. Și mi-a scăzut un B, 20B a scăzut. A, 19. 19B. 19B. Atât. Asta e relația, că 2 ani am scăzut, da? Deci 8A plus 1 se facă 19B. Asta ar fi relația pe care o avem. Știm că A și B sunt cifre. A, B, cifre. Ia să văd eu cum îți dai tu drumul la exercițiul ăsta, știind că A și B sunt cifre. Păi, dacă nu putem să adunăm 19 cu 8. Nu, că este 8A, aici este 19B. Îți mergi și pe ele. Da. Da? Eu aș zice să începem să dăm lui B, B ce valori poate să primească, începând de unde? De la 0 până la 9. Perfect! Mergem cu B-ul. Dar de ce m-am gândit eu cu B? Ia să vedem. Puteam să încep și cu A. Pentru că... Este important să vedem ce observație avem. De ce zic să încep cu B-ul? 19 e mai mare. Da. Că B-ul ăsta nu poate fi până, decât până la 5, zic eu. Da.
că 5 ori 19 face aproape 100. Da. Era aici 8 ori 9, 72. Da. Și cu 1, 72 și cu 1, 73. Deci, până la B, cel mult 5. Da. Deci am un număr mai mic de încercări. Asta ar fi fost ideea. Putem să încep și cu A, dar pe A trebuia să-l alerg până la 9. Că nu am un control așa riguros. Deci, vezi, te prinzi de o poantă de asta, că B are coeficientul mai mare, ai un număr mai mic de încercări. Concret. Deci, pentru B egal cu 0, ce devine? Da, poate să fie B-ul 0? Stop, stop, stop. Păi... Că e prima cifră aici. Nu. Nu poate să fie. Deci, exclus. B egal cu 0? Nu. Trebuie să începem de la B egal cu 1. Egalitatea de bine. Egalitatea de bine. 8 ori A plus 1 egal cu 20. Nu, nu, cu 19. A, cu 19. 19 ori 1, 19. Da, 19. Acum. Echivalent. Echivalent. Scădem un număr gram din membre și vine 8 A. 8 ori A egal cu 18. Perfect. De unde A va fi egal? A va fi egal cu 18 împărțit la 8. 18 împărțit la 8. Și... Nu merge exact. Nu merge. Nu e de 2 și ceva, nu? Nu. De rest. Da, de rest. Deci, poți să spui egal cu 2, acurat 2, și restul câtul 2, hai să zicem, ce câtul egal cu 2 și restul egal cu 2, nu? Da. 0, 16, câtul, corect. Și nu-mi place. Fără de spre scrie. Da, deci fără. Așa. De egal cu? De egal cu 2. Și avem? Avem 8 ori A plus 1 egal cu 19 ori 2, adică... 30 și... 30. Nu, ori 2, 18. 38. 38. Echivalent. 8 ori A egal cu 38 minus 1, adică 37. Așa. Acum A egal... Gata, nu merge. 37 pe 8. Da? Deci nu merge. Trebuie să ne dea aici par. Da. Deci când am dat cu 2, nu a mers. Când o să dăm cu 3, s-ar putea să meargă. 3 sau 5 mai avem din ce avea. 4 nici nu mai încercăm. Așa, deci, B egal cu 3. Da. 8 ori A plus 1 egal cu 19 ori 3. Per 9, 27, 3 la 13, 2, 5. 57. Rezultă că 8A. 8 ori A egal cu... 57 scăzut 1. 56. Da. Și acum A egal cu 56 împărțit la 8. Da. Și A egal cu... 7 ori 8. 7 ori 8, 57. Da. Gata. 7. Deci A-ul este egal cu 7 și B-ul este egal cu 3. Numărul căutat, AB, așa s-a cerut să găsim pe AB, numărul căutat e AB 73. Da? 73 este primul număr găsit. Mergem mai departe. Cu B egal cu 4 dăm degeaba. Nu, adică mergem la 5. B egal cu 5. B egal cu 5. Rezultă 8A. 8 ori A. Plus 1 egal cu 19 ori 5, adică 9 ori 5. 5 ori 9, 45, 5 și 4. Și 4. 5 ori 1, 5 și cu 4, 9. Așa. 95. Acum, 8 ori A egal cu 94. Da. A egal cu 94 împărțit la 5. 94 împărțit la 8. Da, la 8. Mă miram eu acum cum să merg la 5. Și nici vorbim. Și la 8. Așa. A egal cu... 8 în 9, o dată, în 14, de 7 ori. Dar nu-i cifră. Nu. Pică. Adică, cred că o să fie doar B, adică B e 3. A, 7 și B 3. Singurul număr? Da. Hai să mai privim o dată la ieșit ăsta. Spune tu, unde ți-a plăcut aici?
trebuie să ne dăm seama la care trebuie să luăm valorile. Sigur că da. Odată, cu cine se pleci? Și o altă chestiune, am mai fost aici, varianta, asta că îi eliminăm pe 2 și pe 4 se elimină. Din cauza că îi par aici și cu 1 dădea la calcul îi impar, uite, 37. Că din 38 scădeam 1, deci ăsta a fost motivul pentru care nu am mers nici cum 2 și 4. Și ne-am dus la 3. La 5 puteam să-l observăm că... Deci foarte puțin am căltat tonat. Am tonat pe 1 și pe 1 și pe 3. Da? 1 și 3. Dacă eram și mai atenți, spuneam de la bun început, B egal cu 2 și B egal cu 4. N-au ce căuta. N-au ce căuta B egal cu 2 și B egal cu 4. Pentru că aici era multiplu de 2. Aici e număr par și aici e număr impar. E plus 1. Da? Un număr par nu poate fi egal cu un număr impar. Deci, o observație foarte importantă ca să mișorăm numărul de tatonări. Eu aș încerca să fac și eu negriștru acum pe loc, să-l compun. Să vedem cum bine iese. Știi că noi ne-am mai jucat așa. Să vedem ce... Dă tu un negriștru. Gândește așa tu, să văd. Putem prinde o șmecherie? Deci să găsească toate numărurile de două cifre, tot așa, dar dăm în relație, schimbăm relația altfel. Hai să schimbăm AB plus 3. Plus 3. Hai să începem. Deci găsească toate numărurile încât să fie verificată relația pe care îl dăm noi, AB plus 3. Da. AB plus 3 egal cu 2, tot 2BA, da? 2 ori BA. Puteam și aici să modificăm, egal cu 3BA, ca să fie și mai puțin încercări, zic eu. Da, am luat așa, hai să vedem ce se întâmplă. Echivalent. Scriem pe AB. Da, de 10 ani, repede. Da. 10. A plus B plus 1. B plus. Plus 3. Da, plus 3, așa. Da. Așa. Egal cu 2 ori... 2 pe lângă. 2 pe lângă, da. 10 B. B plus A. Așa. Echivalent cu... Echivalent cu... 10 A. 10 A plus B plus 3 egal cu 20 B plus 2-3 plus 2 A 2 R plus 2 R. Așa, și acum scădem din ambii membri ca și data trecută B și 2 A 2 A, da. Deci scădem minus B minus 2 A și devine relația. O să fie, da, 2, da, bun, 8 ori A, da, 8 A, plus 3, plus 3, corect, egal cu, 18, a, 18 ori B, nu 18, 19, 19, că tot așa, 20 minus un B, deci 19 B, nu? 19 B. Păi de 20, minus 2. Nu, nu, minus 2A. Minus B. Un singur B am scădem, da? 19 minus, 18 minus 1, 19. 19. Ei, și acum tot așa, să începe cu B egal cu 3, nu? Da. Așa, de acolo pornim. B egal. B egal cu 3, B egal cu 1, parcă a zis. Da, 1. B egal cu 1 și devine ce relația? 8, da? 8. Ori A plus 3 egal cu 19 ori A, adică 19. Echivalent. Echivalent cu 8 A. 8 ori A egal cu 19 plus 3. Minus 3. A, da. Da. Așa. Minus 3. Și
O să vedea 8 ani egal cu A egal cu 16. De unde rezultă că A egal cu? A egal cu 16 împărțit la 8. Adică? Adică A egal cu 2. Așa, 16 împărțit la 8 egal cu 2. Și primul număr, N1, l-am și găsit, e vorba de numărul. A-ul este 2 și B-ul este 1. Deci 21, primul număr. Mergem la B egal cu 2, să vedem cât obținem. B egal cu 2, echivalent cu 8 ori A, da, plus 3, da, egal cu 19 ori 2. Așa. Și 38, echivalent cu 8 ori A, plus, egal cu... plus 3. Plus 3 egal cu 38. Da, da. Așa. Da. Da. Unde 8 A egal? A egal cu 38 minus 3, adică 35. Și acum îmi pare foarte rău. Nu, e numărul impar. Da. A. Adică 2, nu. Pentru B egal cu 2, nu? Acum B egal cu 3. Da. Să vedem ce decât. 8 ori A plus 3 egal cu 57. Da. Și echivale 8 ori A plus 3. Da. Egal cu scădem, adică 54. Nu 54, 57 ai spus tu, am scris prost. Păi da, 57. Așa, de egal cu 57. Da, 57. 8 ori A plus 3 egal cu 54. 8 A egal cu 54, foarte bine. Și unde A egal cu? A egal cu 54. 4 împărțit la 8, nu se poate. Nu merge. Nu, nu merge, nu, nu, nu știu la tavans. 8 ori câți fac 54? 8 ori, 7 ori 8, 56. Da, dar noi... Noi avem 54, deci nu merge. B egal cu 4, degeaba luăm. Știi de ce? Că da, par, și să încercăm la 5. 5 la 5 depășește, în mod sigur, că am da, văzut, da. Și atunci rămâne doar singur număr, nu egal cu, nu, nu egal cu 21. Da? Da? Ai fi, poți modifica și aici. Da. Poți zici minus 3, poți zici de 3 ori aici. Deci, da, s-au împărțit. 2 împărțit la BA, hai că asta e interesant. 2 împărțit la BA. Nu. E 2 împărțit la 1 mai mare. Nu se poate. Da, deci de împărțitul trebuie să fie mai mare, da, ca împărțitorul, ca, când facem o împărțire ca să fie exactă. Deci nu merge. Mm-hmm. Măi, te joci tu așa? Apropo de asta, da, să, în momentul ăsta să înțelegi bine greșitul, dacă mă copu și noi. Da? Da? Acum pune și noi. Da? Bun. N-a fost foarte dificil. Hai să spunem... Da, dacă știi să lucrezi, să te duci în baza 10 și să spui numărul, ăsta era momentul de pornire. De acolo și să fii atent la calcul, da? Să fii atent la calcul, calcul totul merge foarte simplu. Mergem la subiectul 2. Subiectul 2. Da. Se consideră numerele A egal cu 41 și deci, 2. Da. A egal cu 41 și B egal cu 41 la... La 25, cred că e. Aha. La 25 îmi place. 41 la 25. Da. Să se scrie ca o sumă de pătrate, de două pătrate perfecte. Cred că e 25. Să se scrie ca o sumă de două pătrate perfecte. Cum știu? Păi, da, mă testez! Păi, foarte tare! Da, nu, B, A egal cu 41 și B egal cu 41 la 25. Ah, așa. Și B egal cu 41 la 25. Și să se scrie, mai întâi au ca o sumă de două pătrate perfecte. Da. Da, și primul... după B scrieți... pe 41, scrieți pe B ca sumă de două pătrate perfecte. Da.
Da? Trebuie să te vezi. Se pare că noi am aranjat, ne-am găsit și tu mi-ai spus subiectele și acum eu mă dau mare așa ca să zic că fac și eu sunt. Da. Este un model de exercițiu clasic. N-am mai făcut exerciții de tipul ăsta. Da. Când n-am scris nu știu pe cine ca o sumă de pătrate perfecte. Hai să vedem aici cum îl scrim pe ăsta și pe urmă să și compunem. Deci îl facem pe ăsta și pe urmă compunem și noi 1, 2 exerciții. Da. Te rog. Acum, la A. Punctul A, nu? Da. Așa. Am egal cu 41. Și egal cu sumă de 2 pătrate perfecte. Eu aș face așa, nu deodată, nu le pot dici deodată. Nu. Dar iau un pătrat perfect și pe urmă plus celălaltul și pe ăla dacă îl mai pot scrie ca pătrat perfect. Dacă nu, renunț. Un ar care e primul pătrat perfect? 1. 1 la a doua, da? Da. Deci egal cu 1 la a doua plus 40. Dar ăsta îmi pare foarte rău, semn de întrebare că 40 nu mai poate fi văzut ca un pătrat perfect. Iau de nou. 41 egal cu 2 la a doua, care înseamnă că deci 2 la a doua face 4, plus până la 41, câte ar mai trebui? Păi 40 minus 4. Așa, 41 minus 4. Da, 41. Adică... 37. 37, da. Da? 37. 37 nu-i pătrat perfect. Plus 37 și ia spun, îmi pare foarte rău, nici cu asta nu mă descurc. Apoi 41 egal cu 3 la a doua, plus... Da, 3 la a doua. Și după plus... Adică 3 la a doua este... 7. 9. 9, da, 9. Da, e 3 ori 3, 9. Și din 41 scăzem pe 9? 32. Da. Vine din 10 scădem 9, 3, 0, rămâne 1. Rămâne 1, da. Și cu 1 care depășește pe 40. 10. Deci, e bine. Da. 2. 32. 32, îmi pare rău, n-am ce-i face. Iarăși, pe 41, îl văd ca fiind egal cu 4 la a doua, plus 16. Din 41 scădem pe 16. 25, cred. Ia să vedem. Facem așa. 41 minus 16. 6 din 1, din 1 nu se poate. Da, 10, 6 din 10 ce rămâne 4, 4 și 1, 5. Și acum 1 din 3, 2. 2. Da, 25. Deci plus 25. Asta 25 e bun. 5, e 5 la a doua. Putem scrie ca 5 la a doua. Deci egal cu 4 la a doua plus 5 la a doua. 4 la a doua plus 5 la a doua. Iată că asta e treaba deșteaptă. Da. Văzut? Deci n-am știut cu cine să încep. Am început cu 1, cu 2, cu 3, cu 4 și la 4 și partea cealaltă a doua e 25, că și el e pătrat perfect. Asta e tehnica. Ca să scrii pe un număr ca o sumă de două pătrate perfecte. Pe unul ți-l iei, unul din el și cealaltă vezi dacă ce îți rămâne e pătrat perfect. Dacă da, ești fericită, dacă nu, treci mai departe. Da? Bun. Și acum, ne ducem și zicem 41, scriem pe 41, egal cu 4 la a doua, plus 5 la a doua. Să mulțim în ambii membri ca să ajungem la 41 la 25. Un 41 la avem. Da, adică mai punem... 41 la cât? La 20 și... Ca să ajungi până la 25, ai numai 1. Îți mai trebuie 41 la 24. Că tu ai numai 41 la 1. 41 la 1, ăsta. Da. Dar dacă mulțești cu 41 la 24, nu mulțim două puteri care da, face 41 la 25. Deci ca să ajungi la 41 la 25, trebuie să mulțești cu 41, 41 totul la a întâia. La? La? 41 la? 3. Nu? La 24.
Așa, 24. Da. Și acum apare echivalent. Și o să fie 41 la puterea. La puterea 24. Nu, a întâia. A întâia ori 41. 41 la 24. Egal cu. Egal cu 4 la 2. Așa, 4 la 2 plus, plus 5 la 2, la totul de mulțit, că și numai membrele astea. 41 la? 41 la 24. Exact. N-am bine membre. Și în stânga și în dreapta. Echivalent, acum, 41 la 1 ori 41 la 24, înseamnă 41 la 25. Este egal cu egal cu 4 la 2 ori 41 la 24. Deci 4 la 2 ori 41 la 24 plus 5 la 2 ori 41 la 24. La 24. Echivalent cu 41 la 25 egal cu 4 ori 41 la 24 tot la 2. Da, atenție, e 4 la 2 și 41 la 24. Că 24 trebuie să scrie într-un fel. 24, da. Ca fiind 2 ori 12. 2. Da. 12, da? Deci vine 4 la 2 ori 41 la puterea 2 ori 12. Și după plus 5 la 2 ori 41 la 2 ori 12. Corect. Echivalent cu 41 la 25. La 25 egal cu 4 ori 41 la 12. Foarte bine. Totul la, totul la 2. Da. Plus. Și după plus 5 ori 41 la 12. Totul la 2. Așa, la 41 la 12 și totul la a doua. Și așa l-am scris pe 41 la puterea 25 ca o sumă de două pătrate perfecte. Da? Hai să mai ne uităm o dată. În ce a constat exercițiul? Ce tehnică trebuie să știi ca să poți face un astfel de exercițiu? Pătratele perfecte și puterile. Așa, și pe urmă, vezi, aici ai spus, nu zici 41 la puterea 20. Că ar fi trebuit să mulțești cu 41 la 19, știi? Uh-huh. Și atunci 19 ăla nu mai poate fi scris 2 ori ceva. Da. Se spune totdeauna 4 la 41 la o putere impară. Că 1 ăla ai. Da. Că atunci mai mulțești cu 41 la 24. Că pe 24 poți scrie ca 2 ori 12. Dar dacă ar fi fost un număr impar, în loc să fie 24, să fie 23. 23 nu se mai poate. Dacă ar fi fost 17, 19, nu merge. Deci de aceea ți se dă de autorul cere să scrii pe 41 la putere 25-a sau 27-a sau 23-a sau 19 pentru că tu unul ai deja. L-ai și trebuie să mai mulțești cu un ceva la putere pare ca să meargă istiu. Concret, ca să ne înțelegem. Ca să înțeleagă toată lumea, că sunt prietenii noștri care ne urmăresc acum. Deci dacă ți s-ar fi cerut să spui așa, după ce l-am găsit pe 41, descompus ca fiind o sumă de două pătrate perfecte, 4 la 2 plus 5 la 2, da. Și spune, avea să spun așa, scrieți voi pe B egal cu 41 la puterea, dăm un număr impar, nu? La puterea 23. Da. Ca o sumă de pătrate perfecte. Da? Ca o sumă de pătrate perfecte. Noi ce facem? După ce știm, după știința noastră, luăm pe 41 care este deja scris, deci știm că, zicem, știm că 41 egal cu 4 la 2 plus 5 la 2. Corect. Înmulțim, ca să ajung la 23, cu cât trebuie să mulțim și în stânga și în dreapta? Cu 22. Perfect! Cu 41 la puterea 22. Deci mulțim în ambii membre cu 41 la puterea 22. Și atunci egalitatea devine
41 la puterea. La puterea întâia. Corect. Da, ori 41 la 22. Egal cu? Egal cu 4 la 2 plus 5 la 2, paranteză, ori 41 la 22. Echivalent. Echivalent cu 41 la 23. 41 la 23 este egal, egal cu 4 la 2 ori 41 la 22 plus 5 la 2 ori 41 la 22 echivalent cu 41 la 23 egal cu și acum trebuie să scriem pe 22 ca fiind? Ca fiind 2 roșii. Da. Da, 2 roșii. Așa. Adică 4 la 2 ori 41 la 2 ori 11 plus 5 la 2 ori 41 la 2 ori 11. Echivalent cu 41 la 23 egal cu 4 ori 41 la 11, totul la 2. Perfect. Plus 5 ori 41 la 11, totul la 2. Da, la 11, totul la a doua. Exact. Și ca trăiești. Dar dacă eu ți-aș fi zis să scrie pe B la puterea 50, B la egal cu 41 la puterea 50, cu cine s-ar scrie? Deci ți-aș fi cerut 41 la puterea 50. Da. Tu ai fi plecat de la, știm că, 41. 41 egal cu 4. Exact. Ori 2 plus 5. La... Deci 41, scriem, începem. Așa. 41. Acum, 41 egal cu 4 la 2 plus 5 la 2. După, 41 la 1 plus... Mulțim în ambii membri cu 41 la... La cât trebuie să aduci noi? La cât trebuie să aduci? La 41 la cât? La 49. La 41 la 49 trebuie să mulțim. Da. Perfect. 41 la puterea 49. Și atunci vine echivalentul. Așa, echivalent cu 4 la 2 plus 4, 5. Dacă mulțim ambii membri, nu? Păi da, și după ori... Vine 41, nu? Ori 41 la 49. Da, eu am scris 41 ori 41 da? La 49. Egal cu? Egal cu 4 la 2 plus 5 la 2 ori 41 la 49. Corect. Acum, 41 la 50 egal cu 4 la 2 ori 41 la 50. La 41 la 49? La 49, da. Așa, la 49. Plus 5 la 2 ori 41 la 49. Da. Echivalent cu 41 la 50 egal cu... Acum trebuie să scriem pe 49. Ca 2 ori ceva. Ca 2 ori ceva. Nu-ți mai poate. Nu se poate, că 49 e număr impar. Nu mai se poate scrie ca 2 ori ceva. Ăsta nu se poate scrie. De aceea autorul mi-a dat aici 41 la 25. Că un 41 l-aveam și am mulțit noi cu 41 la puterea cât? La puterea 24. 24. Și 24 se scrie ca 2 ori ceva. Da. Deci ai șanse. Când am zis la puterea 23, și aici au mers. Că zici, ai un 41. Și pe urmă vine 41 la puterea 22. Și 22 scrie 2 ori 11. Deci aici e poanta foarte fină. Deci cine dă să scrie pe la o putere impară, înseamnă că a format la o putere pară, a format ghegeștiu prost. Da. Dacă îți dă la o putere impară, ai șanse să faci ghegeștiu. Da. Da? Că unul ai și celălalt trebuie să fie la putere pară, cu care mulțești stânga-dreapta. Asta era șmecherea. Când m-ai întrebat tu, de unde știu eu că la 41 la 25 unul are... Da. Dacă tu îmi propuneai 41 la 30, eu spuneam, nu pot să fac.
Da. Că știam că ne mulțim cu 29 acolo, 4, ăla 29 mai spui că au putere, că au produzit 2, nu-i par, și atunci îmi zicem, ei sunt prost dat. Da. Bine. Deci am lămurit prietenii noștri că în momentul în care au un astfel de greșițiu, trebuie să fie la putere impară dat, să se ceară. La puterea 2001, la puterea, dar are importanță, număr impar. Putem să propunem și noi în greșițiu, nu cu 41, altceva. Vrem să-l compunem, o să fie al nostru, acum, aici. Cum crezi că trebuie să pleci? Trebuie să pleci, să iei numeri la întâmplare și să muncești așa? Nu! Trebuie să iei două pătrate perfecte. Da, și după să... Și le aduni. Da, le aduni. Două pătrate perfecte. Trei la a doua plus... Și cum am gândit la trei? Trei la a doua plus... Șapte la a doua. Și face cât? Trei la a doua. Nouă. Da. Plus 7 la 2, 49. Așa. Și 9 cu 9, 18, 81, 58. Deci, să se, să se găsească 58, ca o, 58 la puterea. 58. Nu, mai întâi. Nu, 58, 58 egal o sumă de două pătrate perfecte. Da. Egal cu sumă de două pătrate perfecte. Da? Da. Și după aceea să se găsească 58 la puterea cât? 58. 8 la puterea. Trebuie la ceva, un număr impar. Așa. Dar ce vrei tu? 27. Așa. 58 la puterea 27 egal sumă de pătrate perfecte. Acum. De pătrate perfecte. Acum, noi știm că pe 58 îl putem scrie ca 3 la 2 plus 7 la 2. Așa. Că... Dar dacă tu ai ști, dacă n-ai ști chestia asta? Păi dacă n-aș ști... Tu nu știi, tu ți se propune să zicem, da? Aș fi mers... 1 la 2. 1 la 2, 2 la 2, 3 la 2 și după la... 3 la 2? Adică la fiecare mai adunam... Nu, pe 3 la 2 ți-ar fi dat partea a doua 49. Și 49 e 7 la 2. Da. Deci așa e făcut, că tu nu știi, da? Facem exact așa, cum să mă uit eu, dar cu ce să mă uit? Da. Vreau tu la toată. Hai vină și mă ajută tu. Da, nu văd nimic. Câte minute sunt acolo? Câte să mă lăsat? 38. Da. 40. Mai lăsăm un pic. Da. Deci, facem exercițiul ăsta și până mă schimbăm. Da. Deci zicem că nu știm nimic. Da. Mi s-a format 58. Zicem, 58 egal cu 1 la 2 plus... 1 la 2 plus... 57. Ah, 57. Îmi pare rău, 57 nu scrie că un pătrat perfect. Da, nu. Apoi, 58. 58 egal cu 2 la 2 plus... 57. Nu, 54. Ah, da. E 2 la 2 face 4. Am înțeles. 50, da? Da. Plus 54. Îmi pare rău, nu-i pătrat. Nu e. 58. 58 egal cu 2 la 3. Nu, 3 la a doua. A doua, da. 3 la a doua plus? Plus? 49. Da, 49. Opa! Da. Și egal mai departe cu 3 la a doua. 3 la a doua. Plus 7 la a doua. 7 la a doua. Gata. Este pătrat perfect. Deci nu-ți bați capul. Și acum te apuci. Acum. A fost vorba de 58 la puterea 27. Da. Luăm. 58 este egal. 58 este egal cu 58 la 3 ori. Da.
ori 58 la putere 27. Așa, vorbește și lucrează. La puterea 27. Da. Acum, echivalent cu. Și scriem 3 la 2 plus 7 la 2, în paranteză, ori 58 la 27. După, echivalent cu 58 la puterea 20. Deci am venit cu subiectele de acolo și facem chestia asta. Dar eu n-am avut subiectele. Nu, știu, nu le-am avut, dar acum te introduc în temă. Ce facem? Suntem la al doilea subiect, că noi și compunem subiecte, nu ne mai lăsăm, nu ne lăsăm, știi tu, cu o singură ghișiță. Bine, o să vină, cred că pe la 5 fără 10, aproape de 5, o să ajungă. Așa, așa. Fără 10, 5, o jumătate de oră măcar, cât prind ea la fracții. Discutăm, e mai da. Așa, da. Acum, 58. O pic, Cristina, să urmărești. Deschide caietelul și să urmărești. E așa problema. Zice, scrieți pe 58 ca o sumă de două pătrate perfecte. Și pe urmă, căutați să-mi scrieți și pe 58 la puterea 27, tot ca o sumă de pătrate perfecte. Și atunci am zis așa, 58 egal cu 1 l-am luat pătrat perfect și până la 58 am 57. Da. Din păcate 57 nu se mai scrie ca o sumă de... nu mai este un pătrat perfect. Da. Am mers pe urmă, am mărit un pic pe ăsta și loc am zis 2 la a doua, adică un pătrat perfect l-am luat 4 și din 58, 54. 54 nu e pătrat perfect. Am luat pe urmă 3 la a doua. Deci unul din ei să fie pătrat perfect. Și atunci 58 egal cu 9, plus până la 58, 49. Da. 49, 7 la 2, pătrat perfect. Și acum, căutăm să schimb pe 58 la 27, 58 la 27, ca fiind sumă de două pătrate perfecte. Și cum procedăm? Te rog. Pe 58. Plecăm de la 58. 58, știm că e. Știm. Zicem așa. 58 la puterea 27 egal cu 5, da? Și acum știm. Ce știm, Cristina? Hai să vedem, ce știm? Știm că 58 la 1 ia... Că 58 la 1 ia plus 5... 58 la 1 ia este egal cu... Cu 58 la 1 egal cu 50... Egal cu? Acolo! Cu 3 la 2 plus 7 la 2. Știm asta! Da. Egal cu 3 la 2 plus 7 la 2. Și fiindcă știm chestia asta, înmulțim acum ambii membri cu cât? Ca să ajungem până la 58 la puterea 27, cu cât înmulțim? 58 la puterea 27. La puterea? Este a întâi. Avem 26. La 26, corect. Da, 58 la 26, ca să mă duc la 27, da? Deci mulțim cu 58 ambii membri, 58 la puterea 26. Da? 26 zis. 26. Și echivalent cu? Echivalent cu? Deci mulțim și în stânga și în dreapta. Te rog să vorbești tu, Cristina. 58 la 1 am mulțit cu? 58 la 1, ori? Ori 58 la 26 egal cu 58 la 27. 58, bine că facem dreptul, și în partea dreaptă să mulțim. Cu 3 la a doua. Corect, 3 la a doua plus 7 la a doua, totul mulțit cu? Cu 20.
Cu 58 la? 58 la 26. 58 la puterea 26. Insist încă o dată. Deci, mai întâi l-am luat pe 58 și am căutat sumă de două pătrate perfecte. Și nu știam cum, la cine să mă opresc. Nu deodată, nu pot să... Și am zis, hai 1 la 2 și cu 5, nu, am nu. Și acum pe 58 la 27 vreau să scriu o sumă de două pătrate perfecte. Ei bine, eu știu că 58 simplu la 1 se scrie ca 3 la 2 plus 7 la 2. Ca să ajung până la 58 la 27, cum am la 1, mai trebuie 58 la 26. Dar am înțeles și stânga, și stânga, și în dreapta egalității. Ambii membri, care egalitatea se mențină. Și vine 58 la 1 ori 58 la 26, egal cu 3 la 2, 7 la 2 ori 58 la 26, echivalent cu 58 la puterea 27 la 58 la 27, hai să vedem. Egal cu 3 plus 7 totul la 2. 3 la 2 ori 58 la 26, distributivitatea o aplicăm aici. Distributivitatea mulțirii față de adunare. Și vine cât? Te rog să vorbești. 3 la 2 ori 58 plus... La 58 la 27. 58 la 26. Deci mulțim și pe ăsta cu așa și pe 7 la 2. Plus 7 la 2 ori... 7 la 2 ori 58 la 26. 58 la 26. Echivalent cu... 58 la puterea 27. Da, egal cu 3 ori 3 plus 7. Deci 3 plus 7. Noi căutăm să fie totul la a doua și ea și la a doua. Da, da, și asta încerc să fac, da? Acum, 26. 26 putem scrie ca 2 ori 13. 2 ori 13. 58 la 2. Dar ca să ne facem un rost din 2. Deci 58 la 26 înseamnă 2 ori 13. Da. Deci zicem 3 la 2 ori 58 la puterea 2 ori 13. Plus 7 la 2 ori 58 2 ori 13. Echivalent cu? 58 la 27. 3 ori 58 la 13, totul la a doua. 30 egal cu? 3 ori 58 la 13, totul la a doua. Ea vede așa, foarte bine. 58 la 2 ori 13, parcă ar fi 58 la 13, totul la a doua. Da. Da? Și din și ăsta la a doua și ăla la a doua, scrim o singură dată. Să o luăm mai ușor? Hai să o luăm mai ușor. Da, înțeles. Da, înțeles, da? Deci vine 3 ori 58 puterea 13, totul la 2 plus 7 ori 58 puterea 13, totul la 2. Și iată-l pe 58 la 27, care e un număr foarte mare. 58 la 27, știți ce înseamnă? 58 ori 58 plus 58 de 27 de ori. L-am scris ca o sumă de două pătrate perfecte. Noi, ăsta, legășițul l-am compus noi acum. Nu a fost dat de... la care a fost dat l-am făcut. Deci, care e tehnica ca să compunem? Căutăm două pătrate perfecte, mergem invers noi. Două pătrate perfecte. Dă tu două pătrate perfecte și să le adunăm. 4? Nu. 4 este 2 la 2. 4 plus? 27. 4 și 25. A, pătrate, da, 27. Dar de ce te gândi la 27? 27 nu-i pătrate. Da. E 3 cub. Ați schimbat. Acum s-o schimba. Foarte bine.